Hei, salutare lume, numele meu este Samin Robi și am să mă joc un joc cu ATV-ul. O să mă duc regulat pe stradă. Poliția română puteți să veniți să mă arestați dacă vreți, că conduc un ATV furat. Acum aveți pentru ce să mă închideți. Vi-am dat pontul, vi-am dat fericirea. Acum puteți să mă închideți că conduc un ATV furat dintr-un magazin, nu dau nume, dar ATV-ul ăsta este furat. Du-te în pizda mătii din față, pizda mătii. Că duci odată, mă, ce pula mea se întâmplă? Bă, mea și pula în morții mătii. Nu, poliția română, puteți să mă arestați acum, futu-vă în gură să vă fut de comuniști. Acum puteți să mă arestați. Uitați-vă cum circul pe stradă, fără permis, circul ca și bicicleta în pula mea. Mă înțelegeți? Poliția română, acum puteți să mă arestați. Mi-am dat acum bucurie, fericire pe capul vostru, futu-vă în gură să vă fut de poliția română a pulii mele. Uite, acum conduc un ATV furat și mă plimb cu ea pe stradă. Asta e poliția română. Asta m-ați învățat voi la pușcărie, futu-vă în gură de justiția pulii mele. Să furăm, să supraviețuim. Mi-ați dat 6 ani, la ce pizda, mă, se v-a folosit? 6 ani mi-ați dat și mine. Ați crezut că mă schimb în 6 ani, că voi deveni ușă de biserică? Mergeți în dracului de rapandule pulii mele. Din contră, nu vezi ce fac. Fur ATV-ul și mă plimb cu ea pe stradă, în pula mea. Păi da, vă pare rău, poliția română. Mi-ați dat 6 ani, la ce pula mea mi-ați dat atâția ani? Ați crezut că ies, voi deveni ușă de biserică, nu? Un sfânt, nu? Dați-vă în pula mea, uite ATV-ul, vedeți? Ăsta eu sunt pe ATV, futu-vă în gură să vă fut de poliția pizdii măsii. Eu înceram să intru una la futute în gură. Stai că îl depășesc acum pe fraier. No, poliția pulii mele. Ați crezut că mi-ați dat 6 ani, gata, ăsta-i, devine un om sfânt. Dați-vă în pula mea de securiști, că din contră nu vezi ce fac. Ce cu ăla, mă, se oprește în drumul meu? Pula în pizdă, no, l-am lovit, fug acum. No, poliția română, fugiți după mine acum. Acum dați-mi 15 ani de zile de părnaie, vă rog frumos, futu-vă în gură, că am intrat și în omul ăla un pic. I-am lovit chiar bara din spate. No, am intrat și în ăla. Gata, accident. Poliția română, veniți să mă arestați. Futu-vă în gură să vă iau copiii în pulă la mine.